Ce faci, Ilinca? Ai venit de la școală? Da, am venit și îmi fac lecțiile acum. Da, tu știi, Ilinca, că eu astăzi am fost la școală la tine. Am fost să verific cum înveți tu. Da? Și am vorbit cu învățătoarea ta, să știi. Și a aflat ceva, tata? Sigur că am aflat. Păi uite, cu ocazia asta, Ilinca, eu am aflat că tu nu prea te ții de carte. Da? Vorbești urât cu învățătoarea și mai și chiulești. Tata. Dar cum arată învățătoarea mea? Cum arată? Arată bine. Așa un pic roșcată, gen. Tată, eu am impresia că n-ai greșit numai învățătoarea, dar și școala. Tu ai vorbit cu altcineva, învățătoarea mea nu arată deloc așa. Și fiindcă tot vine vorba, eu țin minte de la bunica, că de fapt tu când erai mic, la școală erai foarte problematic. Vorbeai rău cu învățătorii. Ferească Sfântul! Și chiuleai de la ore, tata. Ce-a zis ție bunica așa ceva? Da, mi-a zis. Când? Când i-a lăsat la ea, pe mine și pe Amelia. Noi am rugat atunci să ne povestească despre tine cum erai tu mic. Și uite, așa am aflat. Și tu acum, tata, crezi că eu la școală sunt tot așa cum ai fost și tu? Dar nu-ți deloc așa, tata. Tu nu te uitai niciodată în agenda mea, dar să știi că eu învăț foarte bine la școală. Eu am numai note de 9 și de 10. Eu nu vorbesc cu învățătoarea, nu fug la lecții, cum crezi tu. Doamna învățătoare mă laudă și mereu îmi spune că eu sunt cea mai bună din clasă. Eu mi-am dat seama, tata, tu n-ai fost deloc să vorbești cu învățătoarea mea. Ai vrut doar să-mi arăți că-ți pasă de mine și că te implici în educația mea. Tu m-ai păcălit, dar eu oricum te iubesc, pentru că ești tatăl meu.